Salutare și bine regăsit un nou episod din seria mea de Minecraft. Bun, eu vreau să fac o nouă serie cu Build Battle. Să-mi lăsați în comentarii dacă o continui și dacă vă place. Bun, să trecem la treabă. Nu știu exact dacă în seara asta voi filma. Și chiar dacă voi filma Samp. Da, bun. Minecraft. Facem Minecraft. Și așa nu-mi place mie, dar fac un cub, că uitați, la aici la început, uitați, chestia asta arată. Și o fac repede. O să mai rămână timp, pentru că am mai făcut asta și mi-a ieșit șmecher, dar a mai rămas, cred că vreo un minut. 59 de secunde, un minut, da, mi-a mai rămas. Parcă sau 2 minute, chiar 2 minute, pe bune. Că nu ia mult. Sau am mai făcut să scriu Minecraft cu Diamond, cu nu știu, cu Diamond, da, cu de-astea. Este o server foarte șmecher, o să vi las în descriere dacă vreți. Pentru că are Build Battle-ul în România, nu ca din alte. Am văzut odată un server care avea, nu era în engleză Build Battle, era în altă limbă. Și aia făcea acolo și eu nu știu ce să fac. Pun și aici că am văzut că erau niște bucăți așa. Așa, așa. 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 Perfect. Da, și după cum am zis, mai rămâne și timp. A, nu, aici trebuie să las maro. Dacă e ceva, fac ceva pe lângă el. Uitați, 2 minute, cum am zis. Bine, dacă mă grăbeam, mai rămânea. Nu doar 2 minute, dar mai rămâne. Pun și o leacă de apă pe aici. Așa. Bă, enervează că pun aici. Bă, am pus prea mult. Uite cum pierd eu timp. Uitați cum pierd exploziv, băi. Un minut. Vreau să fac altceva. Asta. Diamond. Știți și voi ce vreau să fac? Să fac culorile pământului ăsta. Așa. Sper să încă. Să mă grăbesc eu o leacă. Aici o să fac într-o parte. Cred că alaba la portocala maro. Și aici fac verde. Așa. Sau fac și asta. Pot să fac. Spui și culoarea albastră de la apa care e lângă ea. Nu știu dacă am timp. Nu cred că am timp. Repede, repede.
Nu, nu știu. Cred că am timp. Gata. Am pus, totul e frumos și sperăm să câștigăm. Ia să vedem ce a făcut ăsta. Nu prea mi-am place. Hai, pop, că s-a cam chinuit. Asta ce? A scris Minecraft, da, acum v-am zis și eu că puteți să faceți. Da. Pop. Și asta... Da, asta a pus doar cuburi de astea și nu prea... Cine știe ce... Asta ce? Ce ar dori să fie? Mă, i-a ieșit. Dar eu nu l-am votat. Pop. Ce e asta? Dacă să nu fie rău. E, da, a făcut pădurii. Cred că asta e mea. Ești unul care cheamă Epic Boy și pe mine mă cheamă Explosive Boy și Herobrine a fost omorât. Das Legend. Mă, și ăsta a ieșit. Nu pot să zic că e urât rău, dar uitați, dacă nu dați legendarii, vă sparg, bă. Știu că câștig, știu. Ai, mă. Bă, frate. Recunosc că au fost și construcții mai bune decât ale mele. Ce asta, mă, mai mult nici n-a făcut nimica. Și... îi las în pace. Intrați-mă pe arena 1. Bă, tu pe 5. Așa. Perfect. O, 30 secunde. Sunt curios. Nu mi-a mai dat de când mașină și eu la mașină sunt cel mai bun. Cazi. Bă. Casa în copac. Facem așa din bowmeal. Copaci. Îmi trebuie de pământul. Simplu. Aici trebuie să fie. Unde, mă? Hai, bă, că pierd timpul. Eu eram dat mai jos și de asta. Doi așa. Crește. Bă, m-a speriat. Nu prea îmi place. Distruge. Ceva mai mare aș vrea. Cam mic. Ia să-l cresc pe ăsta. Cam așa. Vreau să fie gigantici. Așa, hai. Ia să văd. Un așa în formă de lăc, știu că ieșeau șmecheri. Cred că îi pun pe ăștia doi și după aia încep să fac casa sus.
Ia stai, am un plan, dar să nu se uite ăștia. Când fac să... Nu aici că se vede. Cam pe aici, așa. Nu că se vede și aici. De aici, așa, și să zic că e crescut copacul ca lumea. Uite. Și aici spun frunze. În loc de casă de copac, va era și... Spui foarte mulți copaci și ieșea frumos. Și eu fac metoda aia. Cred că o să fac cel mai înalt copac. Asta vreau să-mi iasă. Cel mai înalt copac. Și aici în loc de destea sparg. Și aici să sparg chestia asta. Spun frunzi, să nu se vadă că am pus copac. Cam gol aici. Pune. Pun și aici. Pune peste tot copac, frunzi, chestii triste. Hai că e și șmecher. Și aici să fac așa. Așa de sfârșit. Sper să am timp. Că mai sunt câteva secunde. 16 secunde. Hai mă, crești! Sunt ăștia pe lângă el. Aoleu. Hai mă tu. Bă, ce-au pățit mă ăștia? Eu câștig, da? Numai eu, da? Asta ține legendare în mână, băi, ești nebun. Asta nu-i casă din copac. Asta e, cum să zic eu, este o casă normală. Ia văd ce aici. Ești ceva. Am câștigat! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh, oh, oh. Și că asta pop. Bă, asta mi-a șmecher de studiori. Bun, cam atât și cu acest video. Eu am fost Speed și am fost alături de voi. Baftă lume! Pa!